Vă salut, frații mei! Fac și o doină specială pentru toată lumea prezentă, inclusiv pentru toți prietenii mei, pentru toți cei care mă cunosc. Să fac și eu două vorbe. Dă-i drumul fratele meu acolo la două vorbe acolo. Să facem pentru toată lumea prezentă. Iau! Live 100% la rece. Cum se făcea odată două vorbe. Valabil pentru toți colegii mei. Iau! Doamne, când ai fratele, frate, Doamne, să dă lumea la o parte. Unde unul singur mai unde unul singur se leagă mea de Doamne, să puneți pace la space. Să puneți pace la space. Lumea să dea la o parce.